Mulțumesc că m-ați invitat să vă vorbesc din nou. Se pare că am pierdut conexiunea cu ecranul. Avem o problemă. Acum s-a rezolvat. Mulțumesc. Vă mulțumesc pentru ocazia de a vă vorbi din nou astăzi, a doua oară. Aș dori alte câteva comentarii față de ieri. Câțiva dintre voi mi-au spus câte ceva despre numele meu de McDonald's. Am fost plăcut impresionată că atunci când Gigi v-a întrebat câți dintre voastre au mâncat produse McDonald's, doar o singură persoană a întrebat, a ridicat mâna. Și de aici înțeleg că sunteți un grup care într-adevăr trăiește ceea ce prezintă. A doua prezentare este tot așa de la Whitpeaks la starea de bine. Aș dori să vă împărtășesc câteva experiențe pe care le-am avut în ultimii câțiva ani, pentru că nu doar servim societatea cu produse sănătoase, ci este foarte important să influențăm pe cei care au capacitatea de influențare cu mesaje de sănătate care ajung la ei. Să vă reîmprospătăm memoria puțin, Sanitarium n-a fost creat pentru a face profit, ci doar cu scopul filozofic de a promova sănătatea persoanei ca întreg, minte, suflet și trup și spirit. Dorim să fim în concordanță cu numele nostru. Iarăși v-am împărtășit ieri pe scurt că Sanitarium are două zone în care lucrează, adică și în domeniul alimentelor și a serviciilor, și ambele au un rol unic de jucat în sănătatea oamenilor și aspectul de promovare îmbracă ambele aceste probleme. Cea mai veche zonă pentru noi este cea de alimente și în care avem experiență. Ieri am vorbit despre toate zonele din sănătate și starea de bine. Am încercat să dau o imagine de ansamblu a activităților în care suntem implicați, însă astăzi, în cea de-a doua prezentare, doctorul Dan m-a rugat să vorbesc în mod specific despre zona de promovare a sănătății. Iarăși mâine mă voi întoarce și voi vorbi despre lucrurile de care am vorbit ieri. Satul de sănătate și bunăstare Sanitarium, la fel programul CHIP. Nu chipsurile de la McDonald's, bineînțeles. La ce se referă programul acesta de promovare de alimentație și nutriție de la Sanitarium? Este un corp de știință, de cunoștințe și de dovezi pe care noi, ca dieteticieni și alți profesioniști în domeniul sănătății, le putem avea în capul nostru, însă trebuie să fie transpuse pentru oamenii din comunitate și astfel o parte importantă a rolului noastre este nu doar să înțelegem aceste lucruri, ci să le putem și comunica și să le împărtășim oamenilor din comunitatea noastră pentru a stabili un mediu de sprijin pentru oamenii care doresc să facă alegeri sănătoase în domeniul alimentației, așa încât să există 3 puncte cheie. Habar n-am ce s-a întâmplat aici. Aha. De fapt, toate slide-urile
au dispărut. Ceva nu e chiar în regulă. Nu știu dacă... Eu o să încep să vorbesc, o să continui să vorbesc, dată că avem un alt exemplar. Sunt lucruri în prezentare pe care doresc să le vedeți, așa încât sunt 3 puncte a poziției pe care o adoptă sanitariumul și când vorbește de nutriție și despre promovarea sănătății și alimentației. E important ceea ce numim noi să avem o voce, să fim auziți, să putem influența ordinea de zi, reglementărilor și politicilor alimentare în țara noastră. Asta înseamnă nu doar să avem un punct de vedere pe care să-l împărtășim cu oamenii din comunitate, ci să se lege și de legislația în domeniul alimentațiilor, adică atunci când e vorba de produse alimentare și de cerințele de etichetare. Pentru că dacă ne gândim la, așa cum a fost cazul zilele trecute, la deciziile importante în nutriție, când oamenii cumpără mâncare și pe care le iau atunci, trebuie să echipăm până atunci să fie capabili să facă alegeri bune. Acesta ar fi primul punct. E important să avem o voce și să fim parte a ordinii de zi în ce privește sănătatea publică. În al doilea rând, poate cel mai important punct este că noi credem că promovarea sănătății și alimentelor trebuie să pună în mijloc cel mai bun interes al publicului. Sunt niște grupe acolo care se gândesc la profit în centrul activităților, însă noi credem că e foarte important pentru interesul publicului să-l punem chiar în centru. Cred că în al doilea rând este important o abordare foarte holistică, nu doar alimentația, ci să ne gândim nu doar la sănătate, ci la sănătatea populației, cât și la sănătatea planetei, pentru că ne gândim că este o relație importantă între ceea ce mâncăm, așa încât alimentele pe care le alegem au impact asupra sănătății planetei. Mulțumesc, Luca, că tu încerci să mă ajuți. Oh. Okay, you ended up with a bit of a break after all. I'm sorry for this. I'm not sure what's happened. Okay, so yeah, I was just saying that the 3 points that relate to our position include it's important to have a voice, it's important to put the interests of the public genuinely at the heart of what is happening, and we also believe that it's important to take la fel e important să avem o abordare holistică asupra abordării noastre. Abordare holistică asupra persoanei. Ne concentrăm concentrarea noastră, punctul central în promovarea noastră se referă la politicile în domeniul legislației și la revizuiri, valorile de referință ale nutrienților, ghidurile nutritive australiene, consilii de informație asupra nutrițiilor și etichetarea alimentelor. Am avut câteva simpozioane și congrese în Australia. La fel am fost implicați în publicarea unor revizuiri științifice. Voi vorbi mai târziu despre acestea. Care sunt câteva lucrurile specifice pe care doresc să le prezint astăzi? Doresc să vă împărtășesc câteva dintre chestiunile specifice care se petrec pe peisajul australian de nutriție și dietetică și câteva proiecte cheie pe care le avem în prezent în procesul de revizuire și de ghiduri dietetice. Vă voi spune care e rolul pe care l-a jucat Asociația Dietetică Australiană. Cred că vă interesează să auziți. A doua zonă este etichetarea pe fața ambalajului. Orice se decide aici va fi obligatoriu pentru companii să includă ca să ajute consumatorii să facă alegeri corecte. După ce voi vorbi despre
peisajul general din Australia, vor vorbi despre câteva lucruri specifice care sunt implicate. Ne vom întoarce aici. Să începem cu revizuirea ghidurilor dietetice ca să prezentăm imaginea în peisajul australian. Peisajul australian în acest domeniu a început cam cu 30 de ani în urmă, au reușit. Este o organizație guvernamentală ce răspunde despre menținerea sănătății individuale și finanțat de Ministerul Australian al Sănătății. Aceste ghiduri trebuie să fie revizuite la fiecare 5 ani, însă din cauza faptului că procesul durează foarte mult timp, din punct de vedere istoric se actualizează cam la 10 ani. De pildă, ghidul pe care îl revizuim acum sunt ghidurile din 2001 și procesul de revizuire a început în 2006, așa încât durează cam 6-7 ani procesul de revizuire și încă se întâmplă lucruri bune. Cred că ghidul dietetic pe care îl vom promova va fi bun, pe care îl vom crea. Au fost publicate niște schițe, o ciornă pentru discuții în 2011, așa că Consiliul de Cercetare Medicală și Dietetică adună documentele înaintate de diferite grupuri. Sunt 219 documente înaintate. Unele pot fi destul de groase. Vă înaintați grupul acela care lucrează, are multe de filtrat și de cântărit. Noi ne așteptăm, pentru că ei iau în considerare toate aceste lucruri, ne așteptăm ca ghidul final să fie lansat pentru public în septembrie al anului curent. Ar fi interesant de văzut ce apare acolo. Doresc să vă prezint câteva detalii despre cine este implicat acolo, de cei care fixează aceste ghiduri. Este un grup de conducători, de lideri în sănătate publică și nutriție din guvern, din mediul academic, sănătate publică, incluzând un dietetician conducător. Rosemary Stanton este poate cea mai cunoscută nutriționistă din Australia, este foarte pasionată despre problema care implică mediul ce privește nutriția. Avem și organizații non-guvernamentale, ONG-uri, care includ Consiliul Cancerului și multe industrie alimentare reprezentate de o persoană de la dintr-un grup colectiv de industrii alimentare. Sunt interese din multe direcții care se combină acolo. Care este procesul prin care trece o inițiativă ca aceasta? Vital a fost să ne uităm la modelarea dietară. Dacă modelăm anumite tipuri de diete, care vor oferi cele mai bune valori nutriționale? Grupul a preluat această activitate și a venit cu cu grupele principale de nutrienți. Aceasta este ilustrată aici pe slide. Documentul acesta se cheamă Temelie și dietă completă, bazat pe o grămadă de revizuiri sistematice ale literaturii. Acesta este primul pas. Al doilea pas este să stabilim dacă luăm aceste informații din documentul de fundații și din cercetările științifice și să ajungem la ghidul australian pentru alimentație sănătoasă. Este valabil pentru Australia, ce se folosește în școli și în diverse alte lucruri ca să ajutăm oamenii să înțeleagă ce e bun de mâncat. Și anterior am avut o piramidă care arăta ce să mâncăm
și ce să mâncăm, din ce să mâncăm mai mult, ce să mâncăm mai puțin. Acum se mișcă mai mult spre diagrama aceasta sub formă de farfurie, similar cu ce se întâmplă în Statele Unite ale Americii. Toate aceste elemente despre care am vorbit, cercetările sistematice și crearea ghidului acesta de alimentație sănătoasă sunt deschise pentru discuție, oamenii comentează. Iată unde vine rolul Asociației Dieteticii în Australia, pentru că ei au avut un rol foarte semnificativ. Ei sunt organizația care a fost licitatorul de succes care a digerat toate aceste informații și a venit cu acest ghid ca rezultat. Au fost implicați în publicarea de documente care stau în spatele ghidurilor dietetice. Ei sunt implicați și într-un număr de studii, cum am spus, revizuirea sistematică a literaturii, au înaintat și documente oficiale și au avut reprezentare directă și au reprezentat vederile în mod direct la comitet ca să clarifice poziția și vedeți că au roluri foarte semnificative. Prima oară în Australia, Asociația Dietetienilor este atât de implicată în dezvoltarea ghidurilor dietetice și, în mod evident, este un lucru foarte pozitiv pentru profesie. Alte lucruri care se întâmplă în Australia. Aceasta este zona etichetării pe fața ambalajului. Să vă ofer câteva informații. În 2009, Consiliul nostru ministerial, care este format din ministrii de sănătate din fiecare stat, din Australia și Noua Zeelandă, au anunțat că va exista o revizuire cuprinzătoare a politicii de etichetare a alimentelor. Lucrul acesta a fost preluat de o comisie în sănătate publică, în industria alimentară și din domeniul politicilor. Au avut comentarii și consultări și au căutat documente care să le fie înaintate din grupurile de dezvoltare a proiectelor. În cele din urmă au lansat un document care s-a numit Logica etichetării în 2009. Aceasta este una dintre activitățile specifice ca să ajute la promovarea nutriționiștilor. Iată ce am făcut noi în ce privește ghidul dietetic alimentar. Cred că este o vedere, o opinie similară, însă am avut și anumite diferențe pe care vreau să vi le împărtășesc. Mai întâi și cel mai important, am considerat că ghidul trebuia să fie mai mult bazat pe alimente. Oamenii au alimente de alimente, de aceasta am vorbit și nu despre nutrienți. După cum a spus doctorul Connell marți, alimentele sunt sursa de nutrienți. Oamenii trebuie să știe ce alimente să aleagă ca să-și optimizeze starea de bine și să promoveze longevitatea. Dacă vorbim de nutrienți, oamenii poate nu știu ce alimente să aleagă. Aceasta am considerat că e important. În al doilea rând, am dorit să vedem durabilitatea legată de mediu și în cele din urmă am dorit să vedem că principiile echității sociale erau importante, așa încât oamenii cu cele mai scăzute venituri dezavantajați din punct de vedere financiar vor avea acces la sursele de hrană. Aceste trei principii erau principiile fundamentale ale și noi științe nutriție. Pe lângă aceste trei lucruri, am dorit să ne asigurăm că dieta vegetariană nu vor fi marginalizate în punerea la punct a acestui proiect și motivul pentru care spun acest lucru este că o perioadă de timp se recomanda și se propunea să existe un set de ghiduri dietetice
pentru nutriționistul generalist, după care să fie ceva separat, un set separat de ghiduri pentru vegetariani. Am fost un pic îngrijorați de acest lucru, întrucât ar fi indicat că probabil o dietă vegetariană este ceva separat, este separată și nu este partea curentului principal, însă când vedem acest lucru, e adevărat că există doar cam 3% din populația din Australia care sunt vegetariani, însă pe de altă parte există cam 50% din oameni care spun că doresc să consume mai puțină carne și se numesc reducătorii de carne. Este important ca ghidul să meargă pe direcția curentului principal, să fie aplicat. Această nouă știință a nutriției, voi vorbi mai mult despre ea. Cine a auzit despre această nouă știință a nutriției? Aș vrea să știu, cam 2 persoane. Da, este o inițiativă reunită a Uniunii Internaționale de Științe Nutriționiste și a Forumului pentru Politici Medicale Mondial. S-a întâmplat în 2001, în momentul acelei de-a 17-lea Congres de Nutriție Internațional de la Viena. Am participat la acea conferință și am văzut stadiile incipiente când era pus la punct acest lucru. Apoi, la workshop-ul ținut în 2005 în aprilie în Germania, s-a căutat obținerea unui acord în ce privește principiile acestui principiu, care să fie definițiile și dimensiunile proiectului, după care lucrările și documentele au fost publicate, după care a fost al 18-lea Congres de Nutriție în Africa de Sud, 2005. Atunci acest proiect a fost lansat în mod oficial. Astfel, scopul acestui proiect a fost de a încerca să redefinească nutriția pentru a păstra toate lucrurile care sunt clasice, dar și de a veni în întâmpinarea noilor provocări legate de mediu și de sănătate planetară, care erau mult mai relevante pentru noi în secolul acesta nou decât erau înainte. Definițiile includeau 4 dimensiuni ale sănătății, nu doar dimensiunea fizică și biologică, ci și cea socială, legată de mediu și economică. Sigur că sunt foarte interconectate. E bine să le abordăm pe toate. Doresc să vă împărtășesc concluzia acestei noi știri. Raportul legat de noua știință nutriție spune că știința nouă a nutriției se ocupă de sănătatea personală și populațională, cât și cu sănătatea planetară și binele și viitorul întregii lumi din punct de vedere fizic din care ființele umane sunt o parte. În acest fel, disciplina își va aduce o contribuție mai mare la păstrarea, menținerea, dezvoltarea și sustenabilitatea vieții pe Pământ, relevante pentru secolul 21. Iată această piramidă care cuprinde aceste principii, dimensiunea biologică, economică, socială și legată de mediu. Acesta este cadrul pe care l-a folosit Sanitariumul pentru a-și prezenta descoperirile grupului care se ocupa de ghiduri. So, in addition to basing our submission on the principles from the new nutrition science project, documentele pe care le-am înaintat din punct de vedere al preierii ghidurilor, am erau cam 8 persoane, cam 8 miniștri ai sănătății în fiecare stat și noi le-am spus ceea ce consideram că trebuie inclus în aceste ghiduri și pe lângă aceasta ne-am întâlnit cu multe alte grupuri de sănătate publică. Aceasta a fost tema a tot ceea ce s-a discutat, deci colaborare și parteneriat. Vedeți că este o parte foarte importantă ca să fii eficient și să ai eficacitate în aceste proiecte. Haideți să ne uităm la schița acestui ghid. Să consumăm o mare cantitate de alimente bogate în nutrienți,
legume, produse, fructe, nuci, carne slabă, apă și produse alimentare și derivatele și substituenților. Reducerea alimentelor care conțin alimente bogate în sare. Ghidul 3, să încurajăm oamenii să fie activi din punct de vedere fizic, să controleze greutatea și să consume alimente care să nu depășească nevoile lor energetice, valabile atât pentru adolescenți cât și pentru vârstnici. Al patrulea se referă la hrănirea la sân și al cincilea, îngrijirea pentru alimentele noastre să nu fie contaminate și să ne îmbolnăvească în vreun fel. Am fost mulțumiți de forma pe care a luat-o acest ghid. Nu știam dacă unele dintre lucrurile pe care le apărasem înainte erau pentru că le-am promovat în eforturile noastre sau s-ar fi întâmplat de la sine. Însă erau câteva lucruri de care am fost dezamăgiți și aș dori să vi le prezint pe câteva. Așa cum am spus înainte, am dorit să vedem ceva legat de sustenabilitate, că e inclus acolo, dar, așa după cum ați auzit, de fapt nu era niciun ghid de care să lege ceea ce mâncăm legat de sănătate și să lege asta de sănătatea planetei. Consiliul pentru Cercetare Medicală indicase că urma să includă ceva legat de sustenabilitatea alegerilor corecte alimentare în ghidul alimentar. Așa că le-am inclus în hârtiile de fond, documentele de fond, dar nu se regăsea în ghidul pe care îl citau de fapt oamenii, lucru care este interesant. Am dorit să vă împărtășesc acest citat, vine de la Consiliul de Sănătate din Olanda. Ei spun că o dietă sănătoasă e, în mod general, una sustenabilă din punct de vedere ecologic. Și putem să o luăm de la capăt și de la cap la coadă și să spunem că o dietă ecologică sustenabilă este și una sănătoasă. Am fost dezamăgiți că n-a fost inclusă, însă vom continua să promovăm acest lucru și se va include în ghidurile viitoare. Una dintre celelalte subiecte pe care le-am considerat că nu era chiar cum ar fi putut să fie, era reglementarea legată de leguminoase ar fi putut să fie întărită datorită cantității semnificative de cercetare care dovedesc beneficiile leguminoaselor. Când am vorbit cu profesorul Mark Valquist, care a fost fostul președinte la Uniunii Internaționale de Științele Nutriției, ei au examinat toate diferitele alimente și au văzut care era cea mai puternică, cea mai tare ca să reducă maladiile și să sporească sănătatea. Știți la ce mă gândesc? Era vorba de leguminoase. Am fost de acord cu Gigi că nu există superalimente, însă există anumite alimente și leguminoase și una care poate să ne dea cantități imense de energie, să ne promoveze sănătatea și să ne ferească de boli. Cred că leguminoasele trebuia să fie mai prioritizate, să fie duse mai sus pe lista de priorități. După aceea, din grupa de legume, așa cum vă voi împărtăși pe slide-ul următor, în câteva dintre ghiduri am primit sfaturi din alte țări că leguminoasele sunt adesea prezentate la început ca exemple de proteine sănătoase. Să ne uităm la câteva dintre ele. De la Universitatea Harvard, sfatul lor este că atunci când alegi proteinele sănătoase, să alegi pește, păsări, fasole și nuci, să limitezi carnea roșie, să eviți șunca. În grupul de sănătate sanitar al Canadei, să avem alternative la carne, cum ar fi fasole, linte și tofu.
mâncare consumate des. Să selectăm carnea slabă și alternativele acesteia pregătite cu foarte puțină sare sau deloc și sare și grăsime adăugate. În Asociația Americană a Dieticienilor spune că să ne variem alegerile alimentare în ce privește proteinele de 2 ori pe săptămână. De săptămână pe masa noastră să apară alimentele marine, să mâncăm fasole, care sunt o sursă naturală de proteine și din fibre alimentare, și porțiile de carne și de pasăre să fie cât mai puține și cât mai slabe. Trebuie limitate aportul de grăsimi saturate. Nu e foarte limpede adesea pentru oameni care sunt aceste alimente. Informațiile de până acum cam acoperă domeniile în care am fost implicați în ce privește ghidul acesta alimentar. Și în septembrie, când va apărea anul viitor ciorna, atunci vom vedea mai bine. Pe măsură ce lucrăm la ghidurile nutritive, ne-am întâlnit cu multe grupuri care... Am văzut că Asociația Dieticienilor din Australia are puncte de vedere comune și ne arată ce se poate face prin colaborare și parteneriate față de ceea ce se poate face de unul singur. Am format parteneriate cu ele și ne-am adunat la un eveniment de masă rotundă a tuturor părților interesante și am avut persoane mediu academic din domeniul industriei alimentare ca să vedem cum această nouă știință a nutriției poate fi aplicată la contextul australian. Rezultatul acestei mese rotunde a fost încapsulate într-un raport de promovare pe care l-am lansat în 2009, care se numește Un viitor pentru hrană sau pentru alimente. Acest document cel de aici, pe care l-am trimis tuturor miniștrilor de sănătății, și când ne-am întâlnit cu ei, am văzut că există câteva grupe din domeniul sănătății din publici în Australia care au vederi similare. Am adus câteva exemplare cu mine. Care a fost intenția cheie, scopul cheie al acestui document? A fost o chemare la acțiune a Consiliului pentru Cercetări Medicale și Nutriționale să tratăm problemele supranutriției și supraconsumului, să încurajăm diversitatea dietei cu accentul pe alimentele care s-au dovedit să fie protectoare la boli, să punem mai întâi alimentele și modelele alimentare care previn maladiile cronice. Am dorit să incorporăm și impactul asupra mediului al alegerilor alimentare și să considerăm luăm în considerare inegalitățile sociale din societatea noastră în dezvoltarea ghidurilor noastre. Acest raport a fost actualizat de curând. Un viitor pentru alimente, pentru hrană numărul 2 a fost lansat în februarie anul curent. În Australia nu avem minister la nivel federal care să se îngrijească de alimentație în sine, de hrană. Dar în parteneriat cu Asociația de Sănătate Publică a Australiei, spune aici că adresează o chemare Guvernului Federal ca să-și asume responsabilitatea și să fie responsabil pentru să dea socoteală pentru crearea unui sistem alimentar corect, sănătos și sustenabil, odată cu începând cu crearea unui portofoliu ministerial pentru alimentație condus de către un ministru din cabinet, din guvern. Va dura ceva timp.
vom continua să vorbim despre implicarea sanitariului în etichetarea pe fața ambalajului în acest proiect, pentru că există o vedere foarte puternică legată de ceea ce s-a recomandat în momentul acela, așa că prin procesul de consultare s-a văzut că, în mod evident, că existau două opinii care trebuia să fie luate în considerare. Sistemul acesta de etichetare pe fața alimentelor, haideți să vă arăt, să văd dacă reușesc. Acesta este ambalajul. Nu e vorba de reclamă, nu vă fac reclamă, dar e vorba de un ambalaj pe care l-am la îndemână. Ce vrea să facă guvernul este să implementeze pe fața ambalajului un ghid ușor ca să-i ajute pe oameni să facă alegeri alimentare corecte. Deja avem informații, un Consiliu de Informații Nutriției cu lista de ingrediente undeva în lateral, dar răspunsul copleșitor de la oameni este că ei nu știu cum să interpreteze datele de acolo, însă doresc ceva ca să-i ajute să interpreteze faptul dacă produsul acela este o alegere bună sau nu. Despre asta vorbesc când vorbesc despre proiectul de etichetare pe fața ambalajelor. Așa cum am început să spun, a fost clar că două opțiuni din care putea alege guvernul. Haideți să vorbim despre prima, după care vorbim despre a doua. Prima este inspirată de fapt de sistemul european de semafoare. Vorbim de grăsimi saturate, zahăr și grăsimi. Sistemul acesta de semafoare if it's medium, it will get the yellow or the amber light, and if it's low and it's good, then it will get a green traffic Dacă, în funcție de conținut, dacă este conținut înalt are roșu, dacă e mediu este galben și dacă e un conținut bun este cu verde. Este simplu, e considerat în mod global fiind cea mai bună instrument de interpretare în domeniul în domeniul nutrienților, pe plan global. Sanitariumul a fost îngrijorat ca nu cumva să ne uităm doar la lucrurile rele care să nu te ajute să le distingi pe cele bune și să le aduci să le aduci ca exemplu. Now, both of those products, if they were putting something like this on the front, could get a red for sugar. But does that seem Vorbește de două alimente la care, dacă e să le etichetăm pe față, punem roșu la amândouă. Exactly right. So with Dacă the sultanas, not only is it's naturally occurring sugar, but it's coming packaged with a lot of other vitamins and minerals and antioxidants and fiber. E vorba de stafidele acelea de format mare care au zaharuri naturale, celălalt produs avea zaharuri rafinate. E bine să facem distincția între, sigur, tipul de conținut de zahăr și tipul de conținut de grăsimi. Nu ne-am gândit la fel de bine pe cum am fi putut. Am crezut că am pierdut câteva ocazii de a ajuta pe oameni să interpreteze. Al doilea sistem care a fost luat în considerare este ghidul de aport zilnic. Acest sistem a fost preferat de industria alimentară, care arată contribuția servirii produsului alimentar ca procentaj din cantitatea zilnică recomandată. Să vedem câtă energie sau câtă grăsime vă dă alimentul acela în procente. Se pare că e un lucru mai ușor de interpretat. Eu sunt dietetician și eu nu cred că am acces bun la informații cu acest sistem. Nu am fost foarte doritor să-l promovăm. Însă
erau alte grupuri din industria alimentară pentru că tulbura apa, nu se putea interpreta corect. Încetoșea imaginea. Nu le plăcea să aibă roșu pe produsele lor, așa că celălalt nu li s-a potrivit deloc. Așa că, din punct de vedere al sanitariului, poate că era o altă modalitate de a face acest lucru, așa că noi am pus la punct propriul nostru sistem de etichetare pe fața ambalajului pentru a încerca să luminăm, să clarificăm, pentru că acesta evidențiază și aspectele pozitive. Vorbește despre proteine, fibre și vorbește despre conținutul complet de fibre. Accentuează și accentuează beneficiile alimentelor sănătoase. Folosește sistemul de semafoare, însă îți spune pe ce să pui accentul mai degrabă decât să spune că unele sunt bune și altele sunt rele. Noi am considerat că este în mod veritabil mult mai ușor, care te ajută mult mai bine să interpretezi și pe ansamblu îți spune că acesta este alimentul pe care l-ar recomanda dieteticienii și nutriționiștii să fie consumat adesea, ocazional sau cu economie. Avem 3 opțiuni. Care cred consumatorii că e cel mai util? Am făcut cercetare printr-un grup independent de cercetare, am făcut sondaje de opinii și am rugat oamenii să se uite la cele 3 metode și vedem că răspunsul a fost o preferință clară spre sistemul de alimentație sănătoasă. Am fost foarte încurajați de acest lucru și le-am împărtășit rezultatele de la aceste constatări într-un document care se numește etichetarea pe fața ambalajului, ce semafor să aplicăm. L-am lansat și în mijloacele de informare în masă, care au prins rapid acest concept. Și lucrul pasionant, extraordinar a fost că, entuziasmant, a fost că grupul care supraveghează acest lucru au crezut că poate nu trebuie să fie lucru de a face lucrurile. Doar să fim clari, n-am dorit să spunem că trebuie să fie felul sanitariumului, n-am dorit să presăm oamenii, să-i forțăm, doar ce am recomandat este să adopte această abordare, că poate există și altă modalitate de a face lucrurile. A fost o recomandare pentru a oferi o abordare integrată a eticheta și să ajute grupurile de promovare și alte părți interesate pentru a rezolva povara cronică a bolilor din Australia și Noua Zeelandă. Am avut organizații de sănătate publică ce au venit la noi promovând acest nou sistem de lumini de semafor și vedem aici Comitetul Cancerului, grupul de diabet și un număr de alte grupuri au venit totuși și toți ne-au venit să ne sprijinească în această nouă modalitate, potențial nouă de a eticheta, așa încât guvernul a luat în considerare aceste lucruri, au stabilit niște grupuri de lucru. Credem că ce ați produs voi poate fi modalitatea pe care să o adoptăm, dar dorim să angajăm mai multe grupuri care să ne spună că este bine de făcut pentru Australia și Noua Zeelandă. Au fost solicitați medicul care a fost implicat să lucreze la sanitarium să ia parte la grupul lor de lucru. Este un rezultat extraordinar pe care nu s-ar fi întâmplat dacă n-am fi făcut toată această activitate. Încă vreo câteva lucruri pe care să vi le împărtășesc. Cred că v-a interesat să auziți
chiar la punerea la punct a acestei farfurii, ghidul australian pentru alimentația sănătoasă, sunt multe lucruri în culise pe care oamenii nu le știu și vreau să vă împărtășesc un exemplu. Am avut o corporație foarte activă de industria cărnii și au un mare grup de dietecieni și de profesioniști în domeniul sănătății care sunt foarte... pentru care carnea este un aliment foarte important. Și puneau carnea chiar în centrul farfuriei și puneau în jurul ei celelalte lucruri. Vedeți că spre ora 11 sau 12 în zona aceea este grupul de carne și de alternative la carne. Este vorba de carnea roșie, pește, legume, nuci și semințe. Noi promovam niște schimbări în acest domeniu ca să luăm nucile de aici, din această secție, să le punem cu uleiurile care sunt în afara farfuriei, semințele și leguminoasele să intre la vegetale și ouăle să plece în altă parte. Cu ce am rămas acolo? Doar cu carnea. Ce fel de mesaj ar da aceasta oamenilor din comunitate, nu? Că e esențială carnea, nu? Una dintre cele 5 grupe alimentare la care nu există alimentare. Din fericire, era încurajator faptul că s-au inclus și alternative la carne aici. Aceasta a apărut în jurnalul medical și în revista medicală pentru medici. Are titlul Carnea roșie, alternativele nutriționale nu cresc în copaci. A avut o influență foarte puternică că nu-ți poți îndeplini cerințele nutritive dacă nu consumi carne. De fapt, scrie aici că un studiu recent a găsit că alternativele la carnea roșie pot compromite îndeplinirea nevoilor de nutrienți esențiali. Se compară carnea roșie cu lintea și fasolea și abilitatea acestora de a ne oferi zinc și alte lucruri. E interesant. Se spune că carnea este superioară. Dar poate fi adevărat că alimentele din plante poate fier mai puțin, dar când e vorba de rezultatul asupra sănătății, nu există incidență mai mare la vegetariani, a deficienței de fier, anemiei pe baza deficienței de fier decât la restul populației. Putem absorbi mai mult fier pentru că noi consumăm mai multă vitamina C care ajută la absorpția fierului. Este destul de încețoșată imaginea și pot oferi informații greșite nu numai pentru cei din comunitate, cât și pentru profesioniștii în domeniul sănătății care transmit informația la comunitate. Vă voi arăta o alta, iarăși, într-un jurnal medical. Poziția aceasta este o prescripție și spune că am fost construiți să consumăm carne roșie. Mesajul faptului că este esențială e foarte puternic. Cele două pe care urmează să vi le arăt apărut în reclame la televizor, în reviste pentru femei, despre carnea roșie, că noi suntem construiți să o mâncăm, apare cu frecvență mare. Ca rezultat al acestor lucruri, am aflat că atunci când vă amintiți că eu vă vorbesc
Vă spuneam că dorim să promovăm hrana bazată pe plante. Iată problemele de care ne-am izbit. Percepția oamenilor este că a nu consuma carne sau a nu consuma suficientă carne ar putea compromite aportul nutrițional. Am considerat că e foarte important să ajutăm să egalizăm situația aici și să examinăm atent literatura științifică și să publicăm anumite documente ca să demontăm aceste mituri și să ajutăm știința în aceste domenii. Angela Saunders este foarte bună prietenă cu doctorul Connell. Ne-a ajutat la proiectul nostru un dietician de la Sanitarium. Mulți dintre ei nu lucrau la Sanitarium și mulți dintre ei erau din afara Sanitarium și i-am rugat să revizuiască în mod serios literatura și să examineze documente publicate de instituțiile surori și să ne facă recomandări de încredere pentru clienții noștri. Aceasta ne arată zonele de nutriție pe care le-am examinat. Grupul a revizuit sute și sute de documente medicale. A durat cam 4-5 ani ca toată activitatea să fie terminată. Am și documente, exemplare în plus dacă cineva dorește unul. Acesta se referă la faptul dacă o dietă vegetariană este adecvată. Este clar că poate din dieta aceasta nu numai că îți obții toți nutrienții, dar și în plus de care ai nevoie. După care am luat constatările din mijloacele de informare și cam cu o săptămână înainte de a veni aici am fost parte într-un eveniment media în care am lansat acest lucru. Am fost încântat de interesul pe care l-au mijloacele de informare. 4 posturi naționale de televiziune, le vedeți și pe celelalte, reviste, ziare și suplimente, radio, online. Câteva dintre articole, dieta bazată pe plante este o alegere sănătoasă. Nu există pericole în dieta vegetariană. Și sub poza aceea scrie că îngrijorările legate de faptul că nu mănânci carne au fost demontate. Aici se spune că vegetarianii sunt bine hrăniți. Nu e nevoie de carne sau de cantități mari de carne ca să fim sănătoși. Să rezumăm, pentru că am intrat deja bine în pauza de prânz. Aș putea multe alte lucruri despre ce se întâmplă în programul acesta de promovare a sanitariului. Să recapitulăm punctele principale înainte să terminăm. Să nu uităm că e important să avem o voce, să facem o contribuție la politica alimentară și la reglementările din zona noastră. Al doilea punct cheie este, nu pot să accentuez suficient, interesul sănătății publice trebuie să fie așezat bine ca priorități înaintea intereselor industriei. Este o activitate care ia timp, care ia investiții din punct de vedere al are nevoie de investiții de timp și poate că nu vedem rezultatele a doua zi, însă se schimbă paradigma oamenilor și astfel aceste lucruri au nevoie de timp, necesită timp. Al treilea, este mult mai eficient când lucrăm cu grupurile și
facem eforturi conjugate mai degrabă decât individuale. Folosirea mijloacelor de informare în mod eficace poate fi foarte utilă în captarea atenției părților interesate. Dacă ne gândim la politicieni și miniștri din guvern, ce este important pentru ei, este important ce gândesc alegătorii și ce își doresc alegătorilor. Așa că dacă schimbăm un număr de lucruri în Australia spunând că iată ce își dorește comunitatea aceasta, își dorește, să nu uităm aceste lucruri. Probabil că vă oferă o bună idee cu privire la câteva dintre proiectele și inițiativele care au loc în domeniul nutriției și a sănătății publice, la fel și ilustrarea anumitelor oportunități pentru dieteticieni în această zonă. Sunt câteva citate care cred eu că rezumă cu adevărat importanța lucrării de promovare. Niciodată să nu vă îndoiți că un grup mic de cetățeni bine intenționați și angajați pot schimba lumea. Într-adevăr, este singurul lucru care ați schimbat vreodată lumea. De asemenea, trebuie să devenim schimbarea pe care dorim să o creăm. Adică să exemplificăm ceea ce trăim pentru oamenii, își dau seama dacă suntem veritabili și oamenii se uită să vadă dacă e ceva în care noi credem cu adevărat. Cele ultimele două cred că sunt extraordinare. Politica trebuie să fie slujba cu program redus a fiecărui cetățean și după care jos un cetățean iluminat este un ingredient indispensabil al infrastructurii democrației. Noi jucăm un rol foarte important ca cetățeni luminați. Vă mulțumesc foarte mult pentru timpul dumneavoastră și vreau să ne bucurăm împreună de masa de prânz. Mulțumesc!